Judith Ochnesa și oferim serviciul flori pentru tine. Doamna Larisa, cunoaștem că astăzi la floarea vieții ați adăugat o petală de aur. Și cu acest prilej, cineva care vă iubește foarte mult și vă duce dorul, vă transmite în dar acest buchet de flori cu prilejul zilei de naștere, o tortă, la fel este pentru dumneavoastră, și probabil deja ați intuit din partea cui este surpriza. Cred că din partea copiilor. Asta. Ne spuneți despre copiii dumneavoastră? Pe fiica Veronica în Cipru, care se află mai bine de un an și ceva. Și fiul Andrian se află în Italia. Cum le ducem lipsă, mă scuzați, am emoții, nu m-am așteptat la copii. Să știți că surpriza este într-adevăr din partea copiilor dumneavoastră, care regretă mult că nu vă sunt astăzi alături, dar să știți, cu gândul și sufletul împărtășesc orice clipă din această zi și vă transmit următorul mesaj. Astăzi inima mea bate doar pentru tine, scumpă mămică. Este ziua ta și nu pot să te cuprind, să te sărut, să-ți mângâi mâinile ce m-au legănat și m-au crescut. Sunt peste mări și țări, însă gândul meu e doar acasă, la tine, cea mai scumpă ființă. Îți urez din suflet numai zile pline de zâmbete, bucurii și armonie în fiecare clipă. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi, pentru faptul că mă susții când îmi este greu și că îmi dai un sfat când am nevoie. Îți mulțumesc că existi și mă cuprinzi cu dragostea ta mereu, chiar dacă sunt departe. Îți mulțumesc, mămică, că ne-ai crescut, ne-ai educat și ne-ai dat tot ce este mai bun pe acest pământ, iubirea și căldura ta sufletească. Îți dorim ca din toată inima să ne trăiești mulți ani, cu multe emoții pozitive și multe, multe bucurii în sufletul tău. Acest mesaj este semnat de fiica Veronica din Cipru, nepoata Gabriela. Și bineînțeles, mulți ani, cu multă sănătate, vă urează și feciorul dumneavoastră, Andrian, cu Nora Cristina, care vă este alături, și nepoții Daniel și Andreea, care cu toții vă iubesc foarte mult și vor să aveți o zi de naștere mai deosebită. Dumneavoastră, ce le spuneți? Le mulțumesc la copii. Nu m-am așteptat la așa surpriză. Dar le mulțumesc foarte mult pentru surpriza care mi-a făcut-o și pentru cadoul care mi l-a făcut și le doresc și lor multă sănătate, dragoste și îi așteptăm pe Veronica în curând, peste o săptămână acasă, dar la Andrian îi doresc tot mult sănătate și dragoste și înțelegere în familie și tăcere bune. Te felicităm călduros cu prilejul acestei sărbători. Îți dorim multă, mult sănătate, mulți bani, mulți ani înainte, toți fericiți, bucurie, stimă de la cei dragi și tot ce ai în gând neapărat cât mai curând se îndeplinească. La mulți ani! Spune la mulți ani! De la mulți ani! Ce-ai? La mulți ani! Hai, dă-i un pup! Așa, Daniel, hai, dă-i pupul bunic! Hai, Daniel, pup! Hai, dă-i un pupul bunic! De la mulți ani, și tu? La mulți ani! Așa! Cu scră! Mulți ani înainte, sănătate, dragoste, dar prima la sănătate, deci e sănătate, este și dragoste. Și cu scris și sănătos lângă mine ta, mai aproape, să nu plângă și sănătos. Mulți ani înainte. Îți mulțumesc frumos pentru viața împreună. Pentru copii, nepoții care sunt, îți doresc mulți ani înainte, sănătate. Bate vântul prin căline, mă întorc, mamă, la tine.
că din lumea asta mare doar tu îmi dai alinare, doar tu îmi dai alinare. Când ploaie și vânt mă bate sau focul inima-mi arde, îmi las lacrima să-mi cadă doar la tine în ogradă, doar la tine în ogradă. Pe umărul tău fruntea-mi pun când vin obosită de la drum, plâng la pieptul tău durerea-mi spun, doar tu mă înțelegi mereu. Pe umărul tău fruntea-mi pun când vin obosită de la drum, plâng la pieptul tău durerea-mi spun de copilă când îmi era greu. Fire fără fală, cu pas drept, vorbă domoală, dintr-un pui m-ai făcut mare, sărut mâna dumitale, sărut mâna dumitale. Iar când vin cu o bucurie îți văd lacrimi în privire, îți lacrimi de fericire și mâna ta mă mângâie, și mâna ta mă mângâie. Pe umărul tău fruntea-mi pun când vin obosită de la drum, plâng la pieptul tău durerea-mi spun, doar tu mă înțelegi mereu. Pe umărul tău fruntea-mi pun când vin obosită de la drum, plâng la pieptul tău durerea-mi spun de copilă când îmi era greu. Copilă când îmi era greu,